și bine ați venit sau revenit pe canalul meu de YouTube. Astăzi o să facem cereale low carb. Este prima oară când le fac, mă gândeam să le facem împreună. Am dat peste rețeta acum câteva zile pe Facebook, evident. M-a ascultat Facebook-ul pentru că chiar spuneam acum câteva zile că mi-este foarte poftă de cereale. Așa că am primit clipuri sponsorizate. S-a închis ușa spatele meu. Așa că am primit clipuri sponsorizate cu cereale low carb. Facebook-ul știe și că eu am o dietă low carb. Oricum știți că Facebook-ul știe totul despre noi. Așa că s-a gândit să îmi sugereze o variantă prin care să îmi fac poftele și mai exact cereale low carb. Am ingredientele lângă mine pe masă. Ele par a fi banal de făcut. Ca orice rețetă low carb, nu este foarte complicată. Îi luăm toate ingredientele, le amestecăm într-un vas, le întindem pe foaie de copt, le tăiem sub formă de mici cereale, mă rog, dreptunghiuri, și pe urmă le mâncăm cu lapte. Și sunt chiar foarte, foarte curioasă dacă o să iasă, pentru că dacă o să iasă e o idee foarte drăguță. Mă gândesc că dacă de data asta o să fie cereale cu ciocolată, am cacao lângă mine. Dar dacă funcționează, cred că ar putea să funcționeze și cu scorțișoară, alea sunt cerealele mele preferate, sau, nu știu, cu niște pudră de fructe deasupra. Haideți să nu mai lungim și haideți să începem. Am lângă mine laptopul cu rețeta. Trebuie să fac conversiile, dar am observat că mai întâi trebuie să topesc untul. Hai să vedem ce cantitate de unt. 2 tablespoon. Voi căuta pe calculator conversia. În general, 2 tablespoon de zahăr ar trebui să însemne, de unt ar trebui să însemne undeva pe la 30 de grame. Hai să vedem. Ok, după cum am bănuit, 2 tablespoon de unt sunt 30 de grame și trebuie să îl punem la topit. Așa că îl vom topi aici. Era puțină apă în ibric și nu vrem asta. Vreau dacă pot să scot de aici un cuțit. Bun, am reușit. Deci ne trebuie 30 de grame de unt pe care îl punem la topit. 25. 27. 29. 32. Este minunat oricum. O să mai rămână pe ibric. Am pus untul la topit, este la foc mic, nu se va arde. Haideți să amestecăm. Din ce am înțeles, trebuie să amestecăm aici toate ingredientele uscate. Mai exact, făina de migdale, pentru că avem făină de migdale. Făină de migdale, cacao, ăsta este green sugar, unt, vanilie și un ou și puțin sare. Evident, cam astea sunt ingredientele. Un cap și 3/4 făină de migdale. Mai amestecăm în unt. Bineînțeles că trebuie să căutăm și cantitatea de făină de migdale. Avem 1 și 3/4 cap, habar n-avem cât este. Un cap sunt 125 de grame și cu 3/4 fac 94. 125 cu 94. Ar trebui să știu să fac asta fără calculator, nu? 219 grame între timp s-a topit laptele. 219 grame de făină de migdale. Făină de migdale. Hai să vedem acum câtă cacao ne trebuie. Trebuie să mă uit în rețetă din nou. 1/3 cap. Hai să vedem cât înseamnă 1/3 cap. Înseamnă 42 de grame. Hai să vedem dacă am 42 de grame de cacao. Yay! Am avut suficientă cacao. Bineînțeles că trebuie să punem și un praf de sare. Desigur. Și mai avem acum îndulcitorul. Green sugar, o idee era, eu foloseam până acum xilitol. Ideea în rețetă zicea să folosești un îndulcitor pe bază de eritriol, motiv pentru care mi-am luat green sugar-ul, pentru că trebuie să ajungă la o anumită textură. Hai să vedem pentru
zahăr, am zis că am 1 pe 3 cap, care înseamnă 67 de grame de zahăr. Asta de-abia a venit, n-am mai lucrat până acum cu green sugar, foarte curioasă cum e. Two hours later. One hour later. Ha! Am reușit! Am spus că avem nevoie de 1 pe 3 cap, 67 grame de zahăr. Cred că vor fi super dulci. Hm. 67 de grame de zahăr și acum trebuie să începem să le amestecăm pe toate, pentru că exact asta trebuie să faceți, să le amestecăm pe toate. Am un mic... Cum îl cheamă pe ăsta? Am uitat cum îl cheamă pe ăsta. Îl cheamă cumva. Tel, de la bunica mea. Și o să încerc să-l folosesc pe ăsta. Am o pulbere maro aici. Urmează oul, un singur ou. O să fie niște chestii uscate, evident. Nu știu ce ar putea să fie, ca niște cereale. Am adăugat și untul. Le ascund undeva într-o parte ca să nu le mai vedeți voi. Și acum, well... Cât că o să-mi ia mult mai mult decât m-am așteptat să fac chestia asta. Mă bate gândul să bag mâna. Chiar mă bate gândul să bag mâna. Ok, asta o să-și fac. Mă duc să mă mai spăl încă o dată pe mâini, să fiu sigură. Intră așa ca medicii. Haideți să băgăm mâna aici, pentru că nu se întâmplă prea mare lucru cu telul. Ar fi trebuit să pun și vanilie aici. Și bineînțeles că n-am făcut. Sper să nu fie luminozitatea extrem, extrem de mare în imagine. Am așa o vagă impresie că o să fie ceva care o să se sfărâmențeaze rău de tot. Mai ales că trebuie să o întind pe foaie și nu știu cum voi face asta, că mi-e destul de greu să o adun pe toată. Iu! O vedeți? Nu sunt foarte simpatică. O să strâng lucrurile pe aici, o să întind o foaie de copt și o să trecem la învârtit. Întins, mai exact, cerealele pe foaie. Ok, m-am întors cu un altă amenințătoare cu care eram noi amenințați când eram mici, dacă nu eram cu minți. Am uitat să vă spun că rețeta are și praf de copt în ea, dar evident că eu nu am pus, pentru că eu de ce să pun praf de copt? Mie nu-mi place să pun praf de copt, eu sunt împotriva prafului de copt, mă rog. Ideea e că nu văd ce aș putea să fac cu praful de copt în cereale. Și ideea este acum să începem să-l întindem. Acum problema la care mă așteptam, nu știu dacă voi vă dați seama, nu vă dați seama, evident, problema este că se crapă. Hai să vedem ce reușim. Inspectăm puțin grosimea ei. Hmm.
Ceea ce vom face acum va fi să punem asta într-o tavă. O să vin mai aproape de voi să vă arăt, pe lângă masă. Cam așa arată. Uite. Cam la grosimea asta. Nu se vede nimic, nu știu cum să vă arăt. Uite, s-a rupt o bucată. Cam atât de groasă. Wow, ce unghi drăguțe am, vedeți? Bun, v-am făcut și prezentarea. Aia este grosimea la care am întins coca, ceea ce urmează acum și mi se pare foarte interesant. Asta este ceea ce căutam. Ceea ce o să începem acum să facem este efectiv să tăiem cu un cutter de pizza feliile de bucățile de cereale. Sunt foarte sceptică de faptul că această rețetă va... Simt cum tai prin bucățile de zahăr. Nu știu. Mi-a luat ceva? O să mă apropii din nou de voi. Până să mă prind cum să fac chestia asta. Nu știu dacă vă dați seama, dar le-am tăiat în bucăți dreptunghiulare. Uite, așa vă dați seama cât sunt și de subțiri. Cam astea sunt. Ceea ce nu v-am spus... Hello! Ceea ce nu v-am spus este că am preîncălzit cuptorul la 150 de grade. Nu știu cât o să le lăsăm pentru că nu m-am uitat. Trebuie să mă uit. Dar până atunci trebuie să dau masa la o parte ca să pot să bag chestia aceasta în cuptor. Îmi sună telefonul. Și... revenim după ce sunt gata. Am scos cerealele din cuptor. Au stat 25-30 de minute la 150 de grade, după cum v-am spus. Ele trebuiau să fie tari la suprafață dacă puneai puțin degetul pe ele, dar nu erau complet crocante sau tare înăuntru, nu trebuie să lăsate până se usucă de tot, pentru că ele se mai usucă după ce le scoatem pe parcurs. Ceea ce a ieșit aici, eu zic că arată destul de bine, sunt destul de crocante, chiar par a fi destul de crocante. Am gustat unul și sincer gustul nu este. Adică, dacă ne așteptăm să fie cereale, Nesquik, Chocapic, nu sunt, evident că nu sunt, sunt făcute cu făină de migdale și cu cacao și cam asta este tot. Însă aș vrea să le încerc și cu puțin lapte să vedem cum sunt. Hai să vedem, o să le iau cu mâna, într-un mod necivilizat așa. Dacă le tăiem la o... Cred că dacă le tăiem la o mărime puțin mai mică decât am făcut-o eu, le-am pe câteva care nu sunt tocmai la o... nu sunt tocmai mici, să zic așa. De exemplu, ăsta pare a fi destul de mare. Sunt mai multe mai mari. Sunt foarte curioasă ce se întâmplă aici. Hai să gustăm așa. Mie îmi plac destul de mult cerealele să fie crocante, să nu se înmoaie în lapte. Cu lapte, cu siguranță, sunt mai bune. Nu sunt rău deloc, rele deloc. Nu sunt crocante, însă. Da. Cred că le-aș dea... nu știu ce notă să zic. Un 6? Cred că un 6 e bine. Cred că e suficient. Nu știu ce să zic, sincer, dacă să vi le recomand sau nu. Aș zice că da, pentru că în momentul în care te-ai săturat de
același mic dejun și vrei să mai variezi puțin, poți să-l încerci, să încerci varianta asta. Ceea ce am văzut pe pagina ei și nu am făcut eu este că dacă nu ți se par suficient de crocante la început, poți să le mai, după ce s-au răcit complet, trebuie să le lași să răcească complet ca să-ți dai seama cât de mult s-au uscat. După ce s-au răcit complet, le mai bagi încă 15-20 de minute la cuptor și cu siguranță se vor face crocante. Zic că a meritat, sincer, rețeta asta. Cantitatea asta de cereale ajunge destul de mult. De cereale, având în vedere că nu conțin nicio cereală, ajunge destul de mult. Trebuie să luăm în calcul faptul că ele sunt foarte sățioase, pentru că spre deosebire de cerealele normale, care conțin 80% zahăr și în rest niște chestii expandate, căci cam așa arată, ele sunt mult mai calorice și sunt mult, mult mai sățioase, să zicem. Ne ajunge pentru o perioadă mai lungă de timp un bol din acesta cu cereale low carb decât ne-ar ajunge unul cu cereale normale. Bun, acesta a fost clipul de astăzi. Sper că v-a plăcut, sper că v-a inspirat. Aș zice să încercați să faceți rețeta asta de cereale low carb. Vedeți cum vă place, dacă nu vă place cu cacao, nu știu, poate înlocuiți aromele, folosiți ceva vanilie, poate niște fructe, cred că ar merge destul de bine. Acestea fiind spuse, vă mulțumesc tare, tare mult că ați ajuns până la final și pentru vizionare. Nu uitați de like, subscribe și un follow pe Instagram în cazul în care vreți să vedeți ceva conținut de yoga. Atâta a fost pentru astăzi. Pa! În mod clar v-aș recomanda să rețineți 2 ture la cuptor. Dacă sunt puțin mai crocante, cred că sunt și puțin mai bune. Yummy.